Districtul B13 este un tărâm al violenței, un loc în care nu există școli și nici măcar un oficiu poștal. Acest loc a devenit de mult un refugiu pentru bande clandestine și lideri ai drogurilor, deoarece guvernul l-a abandonat practic, fără să se deranjeze să intervină. În ciuda faptului că locul este plin de miros de praf de pușcă și droguri, există încă cineva care și-a păstrat sufletul curat. El este Leto, un tânăr care trăiește întotdeauna pentru dreptate. El nu este implicat în comerțul cu bunuri ilicite. Într-o zi, uriașul K2 a venit să-l caute pe Leto chiar în clădirea lui. Cu viteza fulgerului, a tăiat și-a rupt gâtul celor doi discipoli ai lui Leo fără nicio milă. În acel moment, Leo tocmai interceptase un transport de la Taha, puternicul lor lider. Era vorba de 20 de kilograme de praf alb. Leo era hotărât să distrugă întreaga încărcătură periculoasă. K2, la ordinea lui Taha, a condus imediat un roi de oameni în căutarea lui. Era cunoscut pentru metodele sale nemiloase, tratând viața umană ca pe un gunoi. Auzind ecoul focurilor de armă, Leo și-a dat seama că situația devenise foarte tensionată și a încercat imediat să scape de marfă, trimițându-o departe. Oamenii lui K2 au asaltat rapid camera, dar Leo era pregătit. El s-a aruncat afară, riscându-și viața într-o luptă. K2 a vrut să-l captureze în viață, așa că le-a ordonat oamenilor să-i să nu tragă. În cele din urmă a urcat pe scara de incendiu și s-a aruncat pe acoperiș. Cu o săritură mortală puternică l-a purtat pe un alt acoperiș, lăsându-i fără cuvinte pe securiști. Șeful era furios că a pierdut o încărcătură în valoare de 1.000.000 de euro și a recompensat la rece fiecare om cu o bomboană de plumb pe loc. Din fericire, K2 era treaz și și-a folosit burta mare și fața groasă pentru a salva ziua. El a sugerat că Leo avea o soră mai mică pe nume Lola și că dacă a reușit să o răpească, l-ar putea trage într-o capcană. Taha a dat din cap, oferindu-i încă o șansă, cu amenințare că dacă va ieșua din nou, nu va trebui să se deranjeze să se întoarcă pentru a-și ridica propriul cadavru. Chetu și-a dus imediat oamenii la supermarketul unde lucra Lola cu un plan întunecat. El a răpit-o cu nerușinare pe Lola în plină zi, iar toți cei care au fost martori au considerat că este un eveniment normal. K2 a dus-o pe fată direct la sediul organizației, un loc atât de bine păzit, încât până și o muscă avea dificultăți să treacă. În timp ce liderul jubila, Leo ateriza brusc de sus ca un zeu, cu o lamă rece lipită de gâtul său. L-a supus rapid pe Taha, transformându-l în ostatic. Cu șeful în mână, Leo și sora lui au ieșit cu încredere în mijlocul la 100 de arme îndreptate direct spre ei. Chiar și bărbatul, odată chel și arogant, a primit o lecție pe care nu o va uita niciodată. Mizând pe avantajul lor, cei doi frați au reușit să scape, l-au urcat pe Taha într-o mașină și s-au îndreptat direct spre secția de poliție. Cu toate acestea, oamenii lui Taha au sosit și au înconjurat secția, făcând atmosfera densă de tensiune gata să explodeze. Temându-se că vor da foc întregii secții, inspectorul a decis în mod incredibil și laș să-l aresteze pe Leo în locul lui Taha. Eroul a devenit prizonier în timp ce diavolul a fost eliberat. Timpul a trecut liniștit. 6 luni mai târziu, Leo era încă la închisoare. În fiecare zi și-a antrenat corpul, pregătindu-se pentru ziua în care va fi liber pentru a salva sora. Într-o zi, banda lui a atacat un vehicul blindat de transport. Au trimis 2 copii să împrăște săpun pe parbriz pentru a-l orbi pe șofer, apoi au atașat o bombă cu ceas pentru a arunca în aer trapa, deturnând rapid vehiculul și întorcându-se la baza lor. Au deschis cu nerăbdare cala de marfă pentru a-și verifica prada, doar pentru a găsi înăuntru o bombă cu ceas a proiectului nuclear al armatei. El o activase din greșeală și în 24 de ore, tot districtul va fi redus la praf. La primirea veștii grave, ministrul apărării a acționat imediat, căutându-l pe Damian, un expert în dezamorsarea bombelor și încredințându-i o misiune de viață și de moarte pentru a dezamorsa dispozitivul și a salva cele 2 milioane de locuitori ai districtului 13. Știind dinainte această dificultate, superiorul lui Damian a aranjat ca Leo, care îi spășea o pedeapsă cu închisoarea, să fie partener. Leo se născuse și crescuse în districtul 13 și cunoștea fiecare colț al acestuia. Era singurul om în viață care îl putea ajuta pe Damian. Dar problema era că Leo avea un resentiment profund față de poliție și nu ar fi fost niciodată de acord să coopereze. Pentru a câștiga încrederea, a pretins că fusese arestat pentru uciderea uneia dintre oamenii lui Taha și că acum voia doar să evadeze pentru răzbunare. Imediat ce a terminat de vorbit, Damian a spart lacătul de la ușa dubiței și a preluat într-o clipă volanul. El și Leo s-au îndreptat imediat spre districtul 13. Dubița s-a îndreptat spre poartă. Cu toate acestea, Leo a clipit brusc și pe neașteptate l-a încătușat pe Damian de volan cu o pereche de cătușe în formă de 8. S-a dovedit că el știa de la început că Damian era un polițist sub acoperire și își dăduse seama că era folosit. Leo a spus cu răceală că își va salva sora singur, fără ajutorul lui Damian. Înainte chiar de a-și dea seama cum să se libereze din cătușe, Damian a trebuit să înfrunte o altă aită de lupi. În acest district, răufăcătorii par prietenoși și zâmbesc ca reginele frumuseții, dar în spatele lor au o armă îndreptată spre capetele lor. Cu toate acestea, ei nu se așteptau că chiar și cu mâinile încătușate, Damian să poată transforma un dezavantaj într-o armă. Într-o clipită a dat de urmă ascunzătorii lui Leo și a returnat în mod convenabil cătușele în formă de 8 pentru a afirma că nu avea nicio intenție să-l înfrunte. Acoperirea lui fusese descoperită și Damian nu avusese de ales decât să mărturisească totul.
Fusese forțat să acționeze doar pentru a avea șansa de a dezamorsa bomba din mâinile lui Taha, cea care amenința să întoarcă întregul oraș în epoca de piatră. Auzind asta, conștiința dreaptă a lui Leo s-a trezit. A lăsat deoparte ranchiuna, a întins mâna pentru a o strânge pe a lui Damian și cei doi au devenit oficial aliați. Damian a vrut ca Leo să-l conducă la casa lui Taha pentru a se putea infiltra în secret, a dezamorsat detonatorul și o salva pe sora lui Lola, dar Leo și-a scos telefonul și l-a sunat direct pe Taha. L-a anunțat că va veni personal cu un agent pentru a negocia despre bombă. Damian a protestat de teamă să nu fie descoperit, dar Leo cunoștea bine personalitatea lui Taha. Așa cum era de așteptat, oamenii lui Taha au apărut la scurt timp după aceea, aducându-i pe amândoi la bază fără nicio suspiciune. Confruntat cu Taha, Damian a susținut că doar el știa cum să dezactiveze codul. În caz contrar, atât el, cât și cele 2 milioane de locuitori ar fi avut aceea soartă în mormânt. Cu toate acestea, Taha a răspuns cu răceală că nu-i pasă, deoarece pregătise deja o rampă de lansare pentru a transforma bomba într-o armă mobilă capabilă să atace orice oraș dorea. El dorea ca Damian să plătească 20 de milioane de dolari în schimbul securității. Neavând de ales, Damian s-a prefăcut că sună superiorii pentru a elibera fondurile. Damian a trebuit să pretindă că transferul a fost efectuat cu succes. Taha și-a verificat imediat contul și, în mod surprinzător, banca anunța că va mai dura încă o jumătate de oră pentru procesare. Acest lucru le-a adus celor doi puțin timp în plus. Leo știa că dacă nu acționează acum, situația se va înrăutăți. A executat imediat un spectaculos salt mortal de 360 de grade și împreună cu Damian s-a strecurat în zona băii. Cu îndemânarea sa supremă, Leo a spart rapid panoul din tavan, creând o cale de scăpare spre etajul de jos. În ciuda gloanțelor criminalilor, amândoi au reușit să scape în siguranță. Când a auzit că Leo și Damian au scăpat, Taha a devenit atât de furios încât și-a executat unul dintre oameni pentru a se calma. Dar înainte să se poată calma, a mai primit un șoc mare. Guvernul nu-i transferase niciun ban și toate conturile sale bancare fuseseră înghețate. Dintr-un om cu milioane de dolari în mână, Taha a devenit imediat fără un ban, fără niciun cent pe numele său. Acum că nu mai are nimic, oamenii săi de încredere, nemulțumiți de mult timp, s-au întors împotriva lui. Într-o singură noapte, Taha a trecut de la statutul de rege al districtului 13 la cel de nimeni, iar tronul a trecut în alte mâini. Într-un moment de disperare, Lola și-a folosit piciorul pentru a călca pe o canistră de benzină și apoi a prins un chibrit cu intenția de a-i da foc pentru a-și pune capăt zilelor și a-și împiedica fratele să se sacrifice din nou. Benzina era pe punctul de a izbucni în flăcări când Leo s-a grăbit la timp să evite tragedia. Mai rămăseseră doar 3 minute până la explozia acelei bombe teribile. Timpul părea să stea în loc. Damian, într-un moment de tensiune extremă, și-a sunat superiorul pentru a-i cere codul de dezactivare a bombei. Funcționarul a afișat o expresie nedumerită și apoi a spus cu răceală numărul. Auzind codul, Damian s-a grăbit să-l introducă fără ezitare. Dar Leo a simțit imediat că ceva nu este în regulă. Intuiția lui a spus că ceva era dubios. Era codul poștal pentru acest district și s-a întrebat dacă armata chiar nu avea intenție de a aduce o bombă în districtul 13, de ce codul se potrivea atât de perfect. Nu suna ca o comandă de detonare, ci mai degrabă ca o comandă de detonare prestabilită. Tot ce a rămas a fost sunetul ceasului bombei care numără secundele. Bomba s-a oprit. Damian a rămas uimit, un amestec de emoții, ușurat și amărât în același timp, când și-a dat seama că fusese înșelat de superiorii săi. Cei trei au scos bomba împreună. În mod surprinzător, bandele din cartier nu i-au oprit, ci au lăsat să plece pe toți trei, ca și cum curajul lor i-ar fi făcut pe toți să plece capul în semn de respect. Când au adus bomba în fața superiorului, Leo și Damian l-au amenințat simultan, forțându-l să spună adevărul. Ministrul a trebuit să mărturisească că guvernul nu a avut niciodată intenția de a salva districtul 13. Ei îl vedeau ca pe o pată pe societate și voiau să folosească bomba pentru a-l curăța. Dar acest trug murdar a eșuat, deoarece întreaga mărturisire a fost filmată de un jurnalist printr-o fereastră și transmisă în direct la televiziunea națională. S-a dovedit că Damian organizase în secret în avans, transformând minciunile superiorilor săi în dovezi irefutabile. Leo a primit o recompensă mare, dar nu a plecat. S-a întors în districtul 13, un loc plin de sânge și crime, dar și locul căreia îi aparținea. Damian a spus că cele